Începem evenimentul efectiv cu domnul Liviu. Mersi, Marin. Deci, pentru cei care nu au fost la edițiile precedente, toată combinația asta are ca scop să ne punem la curent cât de cât cu situația ce se întâmplă în fenomenul ăsta în Occident, în lumea care a inventat, de fapt, sportul ăsta, că nu am inventat-o noi. Și în felul ăsta poate înțelegem spre ce se duce toată activitatea asta și evident că și noi vom merge după ei. Cu întârziere foarte mare, e adevărat, de câteva zeci de ani, 70 de ani, dar totuși este important. Trendul este clar. În aceste zile vor fi mai mulți anfitrioni care vor spune fiecare câte ceva despre un anumit domeniu. Poate că după aceea, bineînțeles, discuțiile până, să zicem, extra, or să fie și mai fructuoase, dar eu zic că toți avem ceva important de spus. Acum, eu am structurat, să zicem, speech-ul ăsta în două faze. Unul este situația caravaningului internațional, europeană, și situația caravaningului din România cu informațiile pe care le avem. Pentru că marea problemă în România este că toată chestia asta fiind foarte disparată, sunt foarte multe firme noi care nu știe nimeni de ele, nu se întâmplă nimic, nu există o statistică, nu există o statistică de vânzări, nu există mai nimic. Nu sunt strânse toate datele astea, cum sunt strânse în alte țări, drept pentru care noi nu știm acum dacă piața merge în sus, în jos, stă și așa mai departe. Bineînțeles că este intuitiv că tot fenomenul merge în sus, pentru că de la zero n-ai cum să te duci decât în sus. Dar cât de sus, nu știm. De exemplu, să-ți faci o prognoză, să știi câte campere trebuie să-ți iei la închiriat, să-ți mai iei pentru închiriat pentru anul în curs, pentru anul viitor, de fapt sezonul ăsta care a început de la 1 septembrie, e foarte greu. Se merge mai mult pe intuiție decât pe date statistice. Acum, anul ăsta a fost un an, o să încerc să fiu cât mai concis, deși anul a fost poate cel mai bogat an de multă vreme, de cel puțin de 20 de ani de când știu eu. Este cel mai bogat în evenimente. Cum știm cu toții, cel mai important eveniment a fost chestia cu pandemia, dar care s-a răspândit turistic, vorbesc, în domeniul nostru. Situația vânzărilor în Europa este aproximativ la fel. Adică sunt în jur de 130.000 de campere vândute în toată Europa. De aici putem să tragem două concluzii. Unu, că de fapt este o creștere mult mai mare, datorită faptului că fabricile au fost închise o lună, unele chiar 2 luni. Ceea ce înseamnă că, de fapt, capacitatea maximă de producție în Europa era de undeva în jur de 130.000. Dacă scoatem cele 2 luni lipsă, înseamnă undeva la 100.000. Asta înseamnă că rămân 30.000 de campere de unde s-au vândut, din moment ce capacitatea era de 100.000. Ei bine, treaba asta este în felul următor. Foarte mulți dealeri în Occident, care aveau sute de campere pe stoc, au vândut tot ce era acolo. Din cauza asta, asta este un aspect, iar al doilea este evoluția transformărilor de camper conversion, care a luat o amploare fantastică, cel puțin în ultimul an. Ea este în dezvoltare de vreo 10 ani, cam așa. Și în special, camper conversion în zona saxonă, în Germania, este foarte dezvoltat. Asta a însemnat, de fapt, două probleme au rezultat din aceste, să zicem, vânzări uriașe. Una, că toți dealerii, nemai având campere la un moment dat, în luna iunie, nemai fiind campere, toate fiind contractate, repet, sunt dealeri care au și care contractează câte 700, 800, 1000 de campere, uzual, pe an. Toți ăștia vândând tot, având bănci foarte multe în spate, s-au capitalizat enorm. Drept pentru care, în luna iunie, când s-au deschis noile colecții, pentru toți producătorii,
cei care aveau, de exemplu, 700 de campere, care luau în mod normal 700 de campere, contractau 700 de campere, anul ăsta au contractat 1000 de campere, pentru că au supralicitat. Normal, fiind bani foarte mulți. Drept pentru care s-a ajuns, acum, când vorbim noi, la epuizarea producției cam în tot ce înseamnă, să zicem, produs de calitate sau de o anumită calitate. Toți producătorii au anunțat epuizarea producției. Himmer, de exemplu, a anunțat încă din iunie că următoarele livrări comenzi se pot lua pentru martie 2022. Deci este o nebunie în momentul de față. Acum, ce se întâmplă de fapt? Toți dealerii ăștia au mers, contractele sunt făcute de dealer, nu de persoane. Din cauza acestui lucru, noi nu știm exact dacă anul care va urma va fi un an în care se vor vinde toate aceste campere pe care le-au contractat dealerii. Dacă nu se vor vinde, atunci vor rămâne, de fapt, un număr de campere libere disponibile tot anul. Pentru că dacă dealerii nu vor putea să le cumpere, oricum nu știm ce se va întâmpla, asta e clar. Ăsta este un lucru. Al doilea, se poate vedea foarte clar evoluția Germaniei, care este de neoprit. Deci ăștia înregistrează an de an recorduri fantastice și Germania este cea mai mare piață. Deci de ce ne interesează Germania? Păi ne interesează pentru că, așa cum am văzut aici, sunt dealeri care Sunlight, Detlefs, nu știu, Bursners, Leica, de exemplu, care Leica este tot un brand german care aparține firmei Himmer. Acolo, dacă este producția, este cererea foarte mare, asta s-ar putea să nu mai ai campere de vânzare. Și te interesează să vezi ce se întâmplă acolo, ca să poți să iei și tu o felie. Franța, Italia, Spania au înregistrat scăderi anul ăsta. Sunt niște scăderi cauzate în special probleme cu COVID și în faptul că lunile astea au fost cele mai afectate de pandemie. Germania a înregistrat o creștere, culminând cu august, care în mod normal în august în Occident nu se vând mașini. Practic s-a dublat numărul de campere în Germania. Iunie, iulie, august, în Germania s-au matriculat 26.000 de mașini. Este un lucru, este ceva, o cifră fantastică. De ce vreau să spun asta? Pentru că toate problemele astea s-au repercutat și asupra noastră, cel puțin asupra mea, în mod sigur. Achizițiile, vânzările de auto, rulote și așa mai departe, maximum este înregistrat an de an sau era înregistrat an de an luna aprilie. Deci era februarie, martie, aprilie, cu aprilie maxim, după care începea să scadă curba. Asta ce înseamnă? Că fiecare producător, fiecare dealer de echipamente, toți care lucrează în chestia asta au acest lucru în vedere și anume încearcă să-și facă stocurile de produse, stocurile de mașini și așa mai departe, având în vedere acest vârf aprilie. Comenzile, de exemplu, la verande, la Fiamma, nu știu la Tule cum e, dar la Fiamma, de exemplu, durează între 60 și 90 de zile. Deci asta înseamnă că toată lumea, în funcție de numărul de mașini pe care le-au contractat, își comandă la Fiamma în luna ianuarie ca să le aibă gata în aprilie. Problema s-a întâmplat în felul următor. Ele, chiar dacă au mers mai departe, deși semnalele au fost de pandemie încă din noiembrie, problema este că aprilie a fost shutdown în toată Europa. Drept pentru care acolo s-a întâmplat un mare blocaj. Odată, China n-a mai putut să livreze și chiar dacă, eu am dat exemplu Fiamma, acum Fiamma se fabrică în Italia, dar sunt componente care se fabrică în China și aproape tot din ce facem noi aici se fabrică în China. Existând un delay de vreo 60 de zile, plus shutdown-ul din aprilie, s-a produs un blocaj în toată Europa. Pentru care, în momentul Germania a ieșit prima din blocajul ăsta în mai, până atunci s-a lucrat pe stocurile de anul trecut, încă nu veniseră stocurile noi, iar în momentul când au început creșterile fantastice de matriculări de mașini, piețele s-au blocat, absolut toate. De exemplu, e pentru prima oară, ziceau ăștia, în istoria Germaniei, când magazinele nu au avut hârtie igienică solubilă. Pentru prima oară în istorie. Așa de mare a fost cererea. Nimeni nu poate să... Vă dați seama, 24.000 de campere în 3 luni de zile, asta înseamnă că sunt 24.000 de mese, 24.000 de verande, 200.000 de scaune și așa mai departe. Nimeni nu poate să aibă așa sume pe stoc deodată. Această perturbare, mă rog, s-a răspuns și asupra noastră. Noi stând într-o țară care nu avem legătură directă cu ce se întâmplă în Occident, neavând informațiile astea, noi trăim ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat. Dar, mă rog,
să sperăm că totuși am trecut cu bine. Noi nu suntem afectați foarte tare pentru că nici nu suntem implicați foarte tare. Având 1, 2, 3, 4, 5 autorulote sau chiar și mai multe, având o piață care este totuși în dezvoltare, o piață care oricum cere, noi nu suntem afectați așa de tare. Asta este pe scurt ce s-a întâmplat în Europa. În ultimele zile, ultima lovitură pe care s-a primit la nivel european s-au înăsprit controalele asupra omologărilor autovehiculelor și astea în special impulsionate de producătorii germani. Ce se întâmplă? După cum știți, în Germania, cei care posedă permis înainte de 1993 pot conduce mașini până la 7,5 tone, inclusiv. Adică includ categoriile A, B, C, ABC. După 1993, legislația în domeniul ăsta s-a uniformizat în toată Europa, așa cum este și la noi. B extins și așa mai departe. B plus E și așa mai departe. Problema este în felul următor. Asta explică faptul că în Germania, într-adevăr, se vând foarte multe campere de tonaj peste 3,5 tone, drept pentru care nemții consideră că camperele lor sunt sigure, pentru că sunt supradimensionate. Ele sunt sigure pentru condus, dar cauzează niște probleme pentru, să zicem, pentru și mediul, pentru că consumă mai mult, dar și drumurilor. În schimb, partea cealaltă a Europei, care nu a avut această legislație, Italia, Franța în special și Marea Britanie, acolo ei au mers pe ideea șasie mai ușoare, cu capacități cât mai mari de locuri omologate, drept pentru care piața germană a continuat să crească ca preț tot timpul și cu un număr cât mai mic de persoane omologate. În schimb, piețele celelalte s-au orientat, din cauza faptului că foloseau șasie mai ușoare, s-au orientat către partea asta de lume care vrea călători mai mulți, familii. Și aici se pune o problemă tehnică. Germanii au zis, băi, e chestie de ipocrizie, pentru că voi, francezii, de exemplu, știți foarte bine că o mașină nu are 3 tone jumate. Pentru că voi cât aveți portbagajul, atâta puneți în el. La început, francezii, băi, nu e adevărat că, uite, noi scriem 150 de kg, nu e niciun fel de problemă, se încadrează totul. Nu e adevărat. Și știm cu toții că e adevărat. Eu, cel puțin în 15 ani de când avem noi serviciu, nu am văzut camper de 3 tone jumate. Nici nu știu cum are, nici de la nou, nu știu dacă e așa. De foarte multe ori, camperele noi, nu știu dacă ați văzut, nici măcar nu mai au distanță între tamponul de suprasarcină și arc. Stă direct pe tamponul de suprasarcină. De nou, dacă mai pui 1 kg de apă și 2 baxuri de bere, s-a dus dracu. Deci, este o vorba, nemții au pe de-o parte dreptate, dar toate chestia asta o fac din scop pur comercial și politic. Și anume, partea franceză, construind campere mai ieftine, sunt obligate în momentul de față, prin noile norme de omologare, să aibă de ales. Ori reduc numărul de locuri, ori merg pe șasie ranforsate cum merg unii producători germani și le omologhează la 4 tone 400. Cam asta este tendința în ziua de astăzi. Și o să ajungem probabil, dacă vrea cineva un camper de 3 tone jumate în următorii ani, o să fie monopost. Pentru că nu o să mai poată fi locuri omologate. De exemplu, cel mai tare sunt afectate noile tipologii de campere care se cheamă cu living-ul face-to-face. Sunt foarte agreate pentru că, în general, lumea nu mai merg mai mult de 4 persoane. La living-ul face-to-face ai numai 4 locuri omologate, că n-ai unde să pui pe al 5-lea. Spațiul este într-adevăr mult mai mare în living, dar în momentul în care lumea modernă cere, de exemplu, cutii automate, acolo deja sari peste numărul peste greutatea pe care ți-o poate da standard constructorul și este nevoit să scoată un loc din omologare. Drept pentru care din 4 locuri îți rămân 3, ceea ce nu e în regulă. Dacă vrei să-ți pui cârlig de remorcare, iar este o problemă, să zicem, la modă, ca să nu fii prins cu extra greutate pe drumurile, în special în Germania, dacă vrei să pui cârlig de remorcare, îți mai tai un loc din omologare. Drept pentru care ajungi cu un camper să ai 2 locuri de omologare, 2 locuri omologate dacă vrei living face-to-face, cutii automate și cârlig. Ceea ce este o lovitură fantastică care s-a dat în special pieței non-germane.
Repet, nemții nu au această problemă. În afară de faptul că camperele germane se încadrează chiar și alea de 3 tone jumate în greutate, pentru că ei nu car greutăți. Ei au 2 scaune, o masă și cam asta e. Panouri, dacă vă duceți la, uite, la Düsseldorf, de exemplu, sau la o expoziție și te sui pe camper să vezi așa camperele de sus, o să vezi că jumătate au panouri solare în Germania. Nu au. La noi, de exemplu, în service, sub 3 panouri nu există. Adică la noi e câte încape, cât maxim. Nu există. Toate chestiile astea sunt 10 kg, 10 kg plus 2 acumulatori. În cazul nostru, marea majoritate a campurilor care le echipăm noi sunt 400 de W panouri solare, 2 acumulatori de 100. O să ziceți de tehnologia lithium, că ar mai ușura. Da, ușurează, dar îți ușurează consistent buzunar. Pentru că acolo sunt costuri foarte mari, iar tehnologia încă nu este dezvoltată atât de mult și eu, cel puțin, nu o folosesc în momentul de față pentru că nu am toate informații. Deci, ca să rezum, este în continuare un război între cei doi mari producători, care se cheamă Germania și Franța, cu un plus acum din partea Germaniei. Germania, după cum se știe, e reprezentată în primul rând de grupul Himmer, care a fost cumpărat, ulterior de americani. Este pe locul 2, ceea ce americanilor nu le place și nici nemților să fie pe locul 2. Nemții nu au fost niciodată pe locul 2. Momentan sunt cu 6% în față grupul Trigano, iar grupul Haimer face eforturi disperate de a contracara chestia asta și asta s-a dovedit începând cu planul de acum 3 ani de zile în care au lansat marca de, să zicem, de un buget mai mic, neobișnuită pentru germani și care într-adevăr nu se adresează pentru pieței germane, construită pe tehnologie, să zicem, veche, cum sunt camperele astea de la HAF și așa mai departe, dar care, pot avea succes în țările noastre. Pentru că un camper german, în mod normal, el nu se poate vinde într-o țară de est. Himmer, de exemplu, cum știm cu toții și cu părere de rău, nu a reușit nici în România. Bine, asta e și dintr-o greșeală mare a celor care conduc, după părerea mea. N-au înțeles fenomenul ăsta. Dar camperele scumpe încă nu se vând în România într-un așa nivel încât să poți să trăiești din chestia asta. E clar. Asta e o piață pentru campere ieftine și cât mai ieftine. Deci asta a însemnat ce cred eu și ce am văzut eu în ce înseamnă piața, ce s-a întâmplat anul ăsta, piața europeană. În România am identificat 3 lucruri, să zicem, care au influențat și vor influența acest fenomen. Primul dintre ele, ca să o iau în ordine cronologică, a fost explozia firmei HAF. Care HAF a însemnat, oricum, dacă ne place sau nu ne place, mai puțin contează, dar a însemnat, să zicem, începutul, deși noi suntem activi cu 10 ani înainte de ei, deci nu asta era problema, dar el, prin faptul că a mediatizat foarte puternic chestia asta, a creat un fenomen în toată treaba asta, a creat, a dezvoltat imaginația celor care citau astfel de lucruri și care erau dornici de astfel de lucruri. Această explozie a influențat foarte mult sezonul ăsta, și anume, au rezultat de aici mai multe chestii. În primul rând, în luna octombrie, pe vremea asta, să zicem, nu? Anul trecut, când aveam convenția, firma, de fapt, era cam gata. Au început problemele, au început firmele de leasing să-și ia camperele înapoi. Pentru care eu, cel puțin, am resimțit în felul următor toată treaba asta. Băncile n-au mai vrut să dea leasing la contractele care eu le aveam deja. Deci aveam era o chestie de formalitate până atunci, se depunea facturile pro forma, se făcea treaba, depuneai avansul, toată lumea fericită. Firmele de leasing, mai ales cele care și-au luat-o, au zis, băi, noi nu mai dăm. Ori și-au luat-o rău și atunci au zis, noi nu mai dăm deloc, fie au convins clienții într-un final să-și cumpere camperele care le aveau ei deja luate de la HAF. Ceea ce, bineînțeles, că pentru mine, de exemplu, a însemnat o scădere. Eu am pierdut foarte multe. Noi nu vindem chiar atât de multe cum vând alții, dar destul de multe din campuri, cel puțin jumătate din ceea ce am vândut noi, s-au orientat către campurile second hand de la HAF. Al doilea lucru sunt societățile de asigurări, care asigurările, având aceste probleme, ele, bineînțeles, astea de la HAF au urmat să fie, după cum știe toată lumea, au fost devalizate.
o furate de fapt, a fost furat totul de pe ele. Astea erau acoperite de asigurare, asigurările vreau să plătească, a ieșit un balamuc fantastic în toată treaba asta, drept pentru care companiile de asigurări în viitor, de exemplu, sunt absolut convins că vor fi mult mai reticente la acordarea despăgubirilor și mult mai stricte. Nu știu în ce fel, nu știu cum o să facă chestia asta, dar este clar că este o atenție sporită din partea asiguratorilor. Firmele de închirieri s-au dublat, cred că 3/4 din parcul disponibil, nu? Mai multe, nu? Deci 120 de firme și anul trecut erau 70 și ceva, nu? Din firmele noi sunt de fapt firme care au fost prezente la succesiune, mă rog, la HAF. Deci ăsta este unul din evenimente, mi se pare cel mai important, a influențat foarte mult toată treaba asta. Al doilea eveniment care, bineînțeles să știm cu toții, a fost pandemia. Pandemia asta care a trezit din nou spiritele care, mă rog, erau ușor trezite, dar totuși amorțite la români, despre călătorie și așa mai departe. Drept pentru care bănuiesc că toate firmele de închiriere au ieșit pe plus sau toate sunt mulțumite de ceea ce s-a întâmplat. Dacă nu au ieșit mulțumite anul ăsta, eu zic că nu e bine, ar trebui să se lase, pentru că dacă nici anul ăsta, când ai avut toate condițiile și cererea a fost uriașă față de ofertă, atunci e clar că nu e ceva neregulă sau nu știu, trebuie făcut ceva. Dar nu cred că este cazul ca cineva să probleme în afacerea asta. Iar al treilea lucru a fost, în sfârșit, am reușit să naștem asociația asta română de caravaning. Ideea ne-a venit acum 3 ani, era mai puțin. Ideea a fost în felul următor: haideți să reprezentăm chestia asta, să ducem care au fost scopurile. Bine, scopurile sunt astea, mă rog, care le știe toată lumea. Să sprijinim dezvoltarea turismului, de nu știu ce. E foarte mult bla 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 aici în toată povestea asta. De fapt, ideea asociației astea române de caravaning este să ridicăm puțin standardul la treaba asta, să avem un standard la închirie, să avem o siguranță, să dăm chestia asta. Și asta în special ca să protejăm, să vă protejați noastră care închiriați, pentru că eu nu închiriez, să mă protejez eu la mine, la rândul meu, la service contra, să zicem, unor activități care nu sunt conforme, ca să poți să ridici puțin nivelul.